Și salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi ne vom juca Brawl Stars și o să încerc să fac Max Tire pe Jakey. Pentru prima dată primul meu brawler cu Max Tire o să încerc să fac. Nu vă gândiți, nu mă refer la Buzz Lightyear, că el nu înseamnă Max Tire, că e de la început. Încercăm, hai să încerc. Și încă o dată o să vă zic, bine nu vă zis, că nu o să fie foarte multă acțiune pe mine, că eu cu 20.000 de trofee, ăștia cu 40.000 de trofee, uitați. Deci ăsta eu, am făcut locul 2. Ăsta 30.000, 30.000, 30.000, 30.000, 29, aproape 30, înseamnă 47.000, 43.000, 30.000 și 40. V-ați dat seama, așa că o să stau foarte mult în fișieri ca să prind locul 4, nu, locul 4, cred. Locul 3, locul 2, locul 1, nu cred că am șanse. Am șanse mici. Deci hai să începem. Să nu vorbiți foarte tare, pentru că ne aude lumea. Așa. Poate mări cineva. Bine. Ia uitați câți mă are. Sigur nimeni nu m-a văzut. Îl iau? Nu cred. E prea frică să îl iau. Așa. 7. Am mai rămas. De la punctul de jos. Punctul Nemo. Haide, bă, nimeni nu moare. Haide, please. Muriți. Vă zic un cuvânt. Stai că stau și sus. Haide, mă, mă opri. Haide, mă, dar e nemernic. Cum poți să verifici? -2. N-am nicio șansă. Da, mai verifici mult. Da, ok. Te rog să nu mă fi prins. Sergiu Loica asta. Nu o să mă prins tu pe mine. Hei, dar de ce toată lumea? Bă, nemernicilor. E toată lumea în tufișuri. Sandy. Mă vezi așa de glume. E prea departe. Ești nemernic! Nu mai am nicio șansă să mă joc așa. Hai că mă joc și cu altcineva până atunci. Cu ăsta să fac și eu rang 15. Îmi și pe toți brawlerii rang 15 și acum vin toți să mă omor. Dar cum să încerci?
Cu ăsta da, poți, că îl dă cu ăștia mai nobi. Dar acolo, cum poți să verifici toate tufișurile internaționale și cum fug să-mi dea de senti? Deci sunt... E o prostie. Ieri am făcut toată posibilitatea și azi nu mai fac nimic. Nici măcar cu plus trofee. Dar crezi? Nu știu să mă joc cu Brock, dar și o prostie. Vreau să vă arăt cum am. Easy. Dar nu e corect toată lumea să vină peste mine. Eu fug, Sandy vine, ăștia vin. Dar iar baz! Cât mai de baz sunt? Că doar baz mă omoară, gata, înapoi mă joc. Că eu trebuie să mă joc. Dacă nu reușesc, o să vă arăt ușor când o să fac. Aici mă ascult. Mă. Mamă, ce se luptă ăștia și nimeni n-a murit. Nu, mă. Imposibil. Dacă. Hai, du-te de prostie, mică ce ești. Du-te de prostie, ce pe mine vii? Frank vrea să mă protejeze și el stă în partea ailaltă. Încă un meci. Asta e cel mai nașpa lucru. Că când ești aproape să faci și tu trofee, îți dă cu dăști, cu să mori, încât să mori. Ia uite câți bazi sunt. Numai baz este. Uite să nu te văd. Uite să nu te văd. Asta a fost easy. Dacă acum nu. În sfârșit, așa se omoară corect. Uite cum se omoară. Exemplu. Mi-e frică dacă vine peste mine.
Așa se omoară. Poate fac un loc de 1, dar fără PowerPoint ce să fac? Păi care-i realul? Că amândoi aveți 6 PowerPoints. Haide, muriți. Unde? Mai muriți, că sunteți 4 și trebuie să fiu 2. Adică eu cu încă cineva. Și că cineva și seama totul aici. Și că cât sunt? Hai, please. Că vine 100 de ani până vă omorâți. 3. Fac pe mine. Eu fac pe mine aici. Trebuia să luăm mai de la. Așa. A fost tare videoclipul. Hai că a fost dacă e. Așa că, pa, pa!